Mă bucur să te întâlnesc la cea de-a treia lecție a cursului de alchimie între artă și știință. Dacă nu ai văzut primele lecții, poți să le accesezi în cadrul acestui podcast pentru că voi căuta să păstrez o ordine cât mai relevantă pentru tine, astfel încât să ajungi ca în final să poți avea propriul tău proiect pe care să-l poți expune în cadrul unei expoziții sau să realizezi tu însuți o expoziție, propria ta expoziție. Nu uita să te abonezi la acest canal, apăsă butonul de abonare de mai jos pentru a nu pierde nici o lecție din cele ce vor urma. Astăzi vom vorbi despre originea și istoria alchimiei, pentru că, așa cum spuneam și lecția trecută, dacă unui popor îi este ștearsă istoria sau nu și-o cunoaște, este un popor fără direcție, dus de val și ușor de cucerit. În același fel, fără a cunoaște rădăcinile acestei arte străvechi, nu poți să atingi niciun obiectiv din cele amintite lecția trecută. Și nu te poți aștepta la nicio transformare pentru că nu o vei putea recunoaște. Astfel, dar, chiar dacă originea cuvântului alchimie este cumva discutabilă, dovezi ale practicării sale apare în Orientul Mijlociu prin jurul secolului al III-lea înainte de Hristos, înaintea erei noastre. Mai exact, undeva prin Egiptul antic, unde a fost practicată de preoți și de alți învățați. Din Egipt, alchimia s-a răspândit apoi în Grecia, în Roma și în alte părți ale lumii. De aceea se crede că originea termenului vine din arabă, de la cuvântul alchimia, care înseamnă arta transformării. Fiind cel mai apropiat ca gen, de altfel, termenul își găsește rădăcini și în cuvinte egiptene, fapt ce ne face să credem că alchimia a moștenit multe din tradițiile și practicile acestei culturi antice încă din Sumer. Într-o altă abordare, acest termen se mai înțelege prin arta negrului, deoarece adevărata schimbare începe atunci când materia cu care lucrăm ajunge prin descompunere la culoarea neagră, moment în care alchimiștii numesc acest semn punctul zero, de unde începe practic iluminarea, moartea firii vechi și nașterea unei noi firi noi. Dacă mergem în cultura greacă, aici întâlnim termenul de chemia, care înseamnă schimbare, cuvânt preluat, păstrat și cunoscut astăzi ca și chimie. Primele texte alchimice cunoscute au fost scrise în limba egipteană veche, undeva prin secolul al III-lea înainte de Hristos, și aceste texte descriu prepararea unor substanțe medicinale și cosmetice, dar și modalități de îmbălsămare a decedatului, care prin aceste tehnici se împiedica procesul de descompunere a materialului biologic. Acest lucru venea să slujească credințelor religioase, cum că sufletul era legat de trup atâta timp cât acesta își păstra masa biologică. Odată cu degradarea corpului, survenea și dispariția totală a sufletului. În acele vremuri, când superstițiile și crezurile religioase erau mai proeminente decât știința, alchimia era văzută ca o artă secretă care putea oferi cunoașterea secretelor Universului doar anumitor inițiați. De aceea în Egipt, în Babilon și Grecia, doar unii preoți și învățători aveau acces la studierea ei. Nu toți. Studiul lor de bază se concentra în jurul unei singure idei, cum că
toate lucrurile din univers sunt făcute din aceeași materie primordială care poate fi transformată prin intermediul proceselor chimice și spirituale. De altfel, ideea s-a perpetuat în generațiile următoare, astfel încât, asociind materia primordială cu cel care este, Apostolul Ioan scrie în Evanghelia sa la capitolul 1:3, toate lucrurile au fost făcute prin El și nimic din ceea ce a fost făcut n-a fost făcut fără El. Chiar și Apostolul Pavel unește conceptele alchimice egiptene cu conceptele romane și grecești, scriind în epistola către romani la capitolul 11, versetul 36. Din El, prin El și pentru El sunt toate lucrurile. Apoi undeva în Coloseni, epistola sa, citim: pentru că prin El au fost făcute toate lucrurile care sunt în ceruri și pe pământ, și cele văzute și cele nevăzute, fie scaune de domnii, fie dregătorii, fie domnii, fie stăpâniri, toate au fost făcute prin El și pentru El. De altfel, Pavel era destul de familiarizat cu ierarhiile divine și le menționează aici ca fiind derivate din substanța primordială. Continuă apoi în versetul 17. El este mai înainte de toate lucrurile și toate se țin prin El. Cumva prin comerțul ăsta de cultură susținut de Pavel și alți filozofi ai vremii, alchimia începe să se răspândească în primul secol după Hristos în Grecia și în Roma ca și domeniu științific. Pentru că am văzut că ideea vine din timpuri vechi, dar masele cunoșteau această disciplină cumva ca o zonă ocultă, destinată doar anumitor inițiați. Așa că nu toată lumea putea să o abordeze din punct de vedere științific. Dat fiind faptul că materia primordială la care făceau referire vechi alchimiști părea a putea fi transformată, în această perioadă, alchimiștii greci și romani au început să se intereseze și de transmutarea metalelor. În acest sens, alchimiștii antici au făcut o serie de descoperiri importante. În domeniul chimiei au descoperit metode de purificare a metalelor, de preparare a soluțiilor chimice, de preparare și pregătire a medicamentelor. Deși vom vorbi mai pe larg despre figurile cheie și repere în arta alchimică ceva mai târziu, amintesc foarte pe scurt câteva repere ale alchimiei antice. Aceasta evoluează inițial în Egiptul antic din anul 3000 înainte de Hristos, undeva până în anul 30 după Hristos, fiind strâns legată de practicile medicinale și metalurgice. De ce am menționat această perioadă? Pentru că, din punct de vedere evolutiv, observăm că s-au făcut progrese până în acest moment în care ceva se oprește. Undeva în zona Egiptului, parcă totul s-a oprit. A evoluat, dar și gata. Deodată, acolo nu se mai întâmplă nimic, pentru că toată această practică s-a mutat în Grecia, în Roma și în Europa medievală. În toată această perioadă egipteană, 3000 înainte de Hristos, 30 după Hristos, figura mitică, venerată și influentă, asociată cu înțelepciunea alchimică și cunoașterea, era Hermes Trismegistus. Acesta era adesea asociat cu zeul Tot, zeu al înțelepciunii, sau cu anticul Noe, un personaj enigmatic care rămâne să o uimească până în zilele noastre prin faimoasa tabula smaragdina.
este numită tabula de smarald, pentru că a fost scrisă pe pietre de smarald, sunt verzui, în care descrie întregul secret al procesului alchimic. În scrierile hermetice s-au dezvoltat primele idei ale transformării spirituale și ale procesului alchimic interior. Mergând apoi în Grecia antică, în secolele 8-6 înainte de Hristos, 800-600 înainte de Hristos, alchimia a fost influențată de gândirea filozofică greacă, inclusiv de concepte precum transmutare și purificare. În această perioadă, principiile alchimice erau adesea dezbătute de filozofi precum Empedocles, Democrit, care au contribuit la dezvoltarea ideilor alchimice legate de această transformare a elementelor. Abia în secolul I după Hristos, acești filozofi greci au început să se intereseze și din punct de vedere practic asupra acestei arte. În Evul Mediu, alchimia a atins apogeul, putem spune, undeva în Europa, fiind introdusă de arabii care au cucerit Spania în secolul al VIII-lea. Astfel, alchimia a fost influențată de alchimia europeană, să spunem așa, a fost influențată de alchimia arabă, dar a dezvoltat și propriile sale teorii și practici. Alchimiștii medievali au scris numeroase cărți despre alchimie, care au fost traduse în mai multe limbi. Și în această perioadă, cum spuneam, acestor secole, acești alchimiști europeni au efectuat o serie de experimente care au contribuit la dezvoltarea chimiei. Ei au descoperit metode de preparare a acidului sulfuric, a acidului clorhidic, a acidului nitric și de asemenea au descoperit metode de preparare a alcoolului și a parfumurilor. Unul dintre cei mai proeminenți alchimiști medievali a fost Geber, un alchimist arab, care a scris o serie de cărți despre alchimie. Geber a fost primul care a folosit acest termen de alchimie și a dezvoltat o serie de metode chimice care sunt încă folosite și astăzi. Apoi alții alchimiști medievali au fost Roger Bacon, Albertus Magnus și Paracelsus. Acești alchimiști au contribuit la dezvoltarea chimiei, la dezvoltarea medicinii și metalurgiei. Tot în Evul Mediu, alchimiștii europeni au dezvoltat o teorie complexă a alchimiei cunoscută sub numele de Opus Magnum. Acesta era un proces de transformare spirituală și fizică care avea ca scop crearea de aur, cum spuneam în lecțiile trecute, elixirul vieții și alte substanțe magice într-un proces complex, interconectând atât condiția spirituală cât și cea fizică. Am putea spune că apogeul alchimiei a fost atins în Evul Mediu, când a fost practicată de mulți oameni de știință, de filozofi din întreaga Europa, contribuind la dezvoltarea chimiei, la dezvoltarea medicinii și metalurgiei. Din punct de vedere religios, alchimiștii Evului Mediu credeau că alchimia era o cale către iluminarea spirituală, asociind alchimia cu practici religioase, cum ar fi rugăciunea și meditația. Din punct de vedere științific, alchimia a contribuit la dezvoltarea chimiei, am tot spus, acestor trei mari ramuri: chimie, medicină și metalurgie, dezvoltând tehnici chimice cum ar fi distilarea, cristalizarea, sublimarea. Vom vorbi despre aceste tehnici mai târziu, iar accentul privind practicile specifice detaliate pe larg cum se practică și cum se fac aceste tehnici
le-am pus în cursul Alchimia ca știință. Ca și puncte de reper ale alchimiei din această perioadă, punctăm. Avem câteva repere. Perioada islamică, ce se cuprinde între secolele 8-12, aici sau în această perioadă, și avem ca reper perioada islamică în care s-au dezvoltat cunoștințe alchimice aduse din lumea islamică și traducerea acestor scrieri din arabă, integrând idei și din Grecia antică și din tradițiile persane. Urmează apoi un alt punct de reper, Europa medievală. Asta vine undeva în secolele 5-15, se suprapune cumva cu perioada islamică, să spunem așa, dar se prelungește pentru că ele primesc influențe unele de la altele, dar această perioadă am putea numi perioada medievală, în secolele 5-15, în care alchimia a câștigat o popularitate enormă în Europa medievală, iar alchimiștii au căutat piatra filozofală, care ar putea face mari minuni. În paralel cu alchimia externă, asta se referă de obicei la transformarea elementelor, la transformarea materialelor, a metalelor, s-a dezvoltat în paralel și alchimia internă, cu accent pe transformare spirituală. Prin secolul XVII, alchimia a început să fie înlocuită cu chimia modernă, iar prin secolul XVIII să fie deja eclipsată de științele moderne, precum fizica și chimia. Cu toate acestea, alchimia a continuat să fie practicată de un număr semnificativ, nu mare, dar nici mic, de oameni, printre care și Robert Boyle, care în cele din urmă lansează o serie de acuzații care aruncă alchimia în negura istoriei. Am putea numi momentul Boyle, momentul crucial ce a ocultat alchimia până în epoca modernă, discreditând-o și plasând-o în rândul pseudoștiințelor, cumva și în rândul, în zona magiei. Cu toate acestea, există o mulțime de dovezi care sugerează că alchimia a fost o știință reală, bazată pe principii științifice solide, ceea ce a făcut ca în ultimii ani alchimia să renască ca pasărea Phoenix. Acesta este un simbol destul de important în alchimie. Învățăm despre aceasta în lecție de simbolism. A făcut să renască interesul multor oameni de știință și filozofi care au devenit din nou interesați să studieze această artă și știință. În concluzie, alchimia ca știință a influențat semnificativ dezvoltarea științei occidentale, iar alchimia ca artă a influențat artiștii medievali în realizarea operelor lor, care au rămas cu impact până în zilele noastre, până în ziua de azi. Alchimiștii antici medievali au asociat fiecare metal cu un anumit element al naturii, au dezvoltat o serie largă de simboluri pe care le vom studia într-o lecție specială de simbolism. Și deși scopul alchimistului, așa cum am spus și în lecțiile anterioare, era de a transforma materia comună într-o materie superioară, să descopere elixirul vieții, să înțeleagă secretele Universului, nu totdeauna acest scop era atins.
Totuși, ceea ce rămâne cert este faptul că toți au cunoscut o reală transformare spirituală, o capacitate peste medie de înțelegere a legilor universale și evoluție spre iluminare. Chiar și numai pentru acest fapt merită provocarea de a studia și aprofunda această artă, care s-a dovedit a fi fără tăgadă în acest domeniu. În lecția următoare vom vorbi despre rolul și contribuțiile alchimiștilor în societate, cu care vom încheia această parte introductivă a cursului, după care vom intra serios în fundamentele și principiile alchimiei. Ne vedem în lecția următoare.